Bine v-am găsit! Numele meu este Raluca și sunt antrenoare de gimnastică ritmică în cadrul clubului Calliope Star Steam. Aici lucrez cu fetițe cu vârste cuprinse între 4 și 12 ani, dar și cu doamne în programul meu de stretching. Astăzi vreau să vă arăt un antrenament cu totul și cu totul special și foarte drag mie și aveți nevoie doar de o oglindă și de multă ambiție pentru a vedea rezultate. Astăzi vom lucra zona feței și mai exact zona feței, când spun zona feței, vom lucra ridurile fine de pe frunte, zona pomeților și buzele. Ce vom face mai exact? Vom masa mușchii frunții, îi vom relaxa, apoi vom tonifia mușchii pomeților și vom da volum buzelor prin presare. Deci, prima dată trebuie să vă demachiați, să vă curățați bine fața și mâinile și dăm drumul la treabă. Pregătite? Începem. După ce ne-am demachiat, vom face presări cu degetele mari, cu cantul de la degetele mari și vom apăsa, începând de la linia părului, vom ține câte 5 secunde pe toată linia până la tâmplă. De la tâmplă venim pe sprâncene, la baza nasului, după care vom ridica degetele un pic mai sus și vom merge pe linia din mijloc a frunții. Și vom sta câte 5 secunde pe fiecare punct. Da? Și repetăm de 2 ori această zonă a frunții. După care coborâm pe pomeți până la nas, tot așa vom ține câte 5 secunde. Toată zona o cuprindem de 2-3 ori. După ce am terminat și presarea, vom face tăierea. Tăierea, facem degetele ca și când am avea 2 foarfece. Și tăiem pielea. Dacă vă este greu așa, puteți să faceți cu toate degetele. Această ciupire ajută ca pielea să se dreneze. Venim și pe frunte. Pe frunte putem să folosim degetele pentru că merge mai bine. Timp de 40 de secunde pe față, 40 de secunde pe frunte. După ce am terminat, vom lua crema noastră preferată, crema pe care o folosiți voi dimineața sau seara. O vom întinde bine pe frunte. După care începem să întindem. Timp de 40 de secunde. Spatele să fie drept, umerii cât mai jos și cotele în lateral. Ar fi foarte interesant ca mai întâi să începeți să faceți această tehnică pe care eu vă arăt acum, să vă faceți o poză înainte și o poză după antrenament, să vedeți diferența, iar diferența și mai mare se vede în momentul în care aveți peste 4-5 zile de antrenament. Nu durează, cred că mai mult de 10 minute pe zi. După ce am făcut 40 de secunde, am întins pielea de pe frunte dintr-o parte în cealaltă. Vom pune toate degetele, le vom întâlni aici la mijlocul frunții și de aici tragem spre tâmple. Așa, foarte bine. La fel, 40 de secunde vom face și acest exercițiu. După ce am terminat, vom trage de la baza nasului până sus la păr. La fel, 40 de secunde. Pentru rezultate și mai bune, puteți să mai repetați încă o dată. Da? Exercițiul acesta și apoi acesta. După ce am terminat întinderea frunții, vom face exercițiul de volumul buzelor. Da, volumul buzelor. Vom băga buzele în interiorul gurii și vom presa timp de 40 de secunde. Cam așa arată. În momentul în care voi presați, să fiți atente, să vă uitați în oglindă, ca mușchii de pe frunte să rămână relaxați. Și noi presăm 40 de secunde. După care relaxăm. Apoi, mai presăm încă o dată
Și acum ridicăm pomeții în sus. La fel 40 de secunde. Fruntea relaxată. Sus. Până la ureche, așa să aveți impresia că merg pomeții. După cele 40 de secunde, după ce am terminat cele 40 de secunde, ne odihnim. Vom pune palmele pe obraj. Relaxăm un pic mușchii. Și trecem la următorul exercițiu. Următorul exercițiu este așa. Tot așa, stăm cu spatele drept, fruntea relaxată și aducem buzele în față și apoi revenim înapoi la forma normală. Cam așa arată acest exercițiu. 40 de secunde. După ce ați făcut 40 de secunde, vom face menținere de 40 de secunde. Fruntea să fie relaxată și ducem buzele cât mai în față, cât mai în față. La un moment dat este senzația că simțiți că vă amorțesc buzele. Pe care revenim. Și acum repetăm exercițiul anterior cu buzele în interiorul gurii și vom presa pe buze și în același timp vom ridica pomeții și vom face o menținere de pomeți timp de 40 de secunde. Cam așa arată. Presăm foarte bine pe buze, ridicăm pomeții sus și fruntea o lăsăm relaxată, spatele să fie drept. După ce au trecut cele 40 de secunde, vom repeta exercițiul cu buzele în față, dar de data aceasta țuguiem buzele și lăsăm capul pe spate și împingem bărbia în sus și simțiți zona gâtului cum se întinde. Cam așa arată. Ducem buzele cât mai sus. La fel, stăm 40 de secunde și după cele 40 de secunde puteți să vă relaxați buzele și puteți face de 2 ori acest calup de exerciții pe care vi le-am arătat și la final, secretul cel mai mare este să vă dați cu o cremă pentru buze și veți vedea că buzele voastre au un volum mult mai mare decât înainte și veți vedea și zona frunții că este mult mai întinsă. Iar pomeții, ușor, ușor, să zic așa că veți face o ușoară febră musculară, dar este foarte, foarte bine. Mă bucur că ați stat alături de mine pentru acest material scurt. Vă aștept și săptămâna viitoare cu alte exerciții pentru remodelarea feței, să zic așa. Vă pup!